cine are părinți pe pământ, nu în gând, mai aude și în somn ochii lumii plângând, că-am fost, că n-am fost, orică suntem cu minți, astăzi îmbătrânind, ne e dor de părinți. Ce părinți? Niște oameni ce nu mai au loc de atâția copii și de atât nenoroc, niște cruci încă vii, respirând tot mai greu, sunt părinții aceștia ce oftează mereu. Ce părinți? Niște oameni acolo și ei care știu dureros ce e suta de lei. De sunt tineri sau nu, după actele lor, nu contează deloc. Ei albiră de dor. Să le fie copilul cu o treaptă mai domn, câtă muncă în plus și ce chin, cât mesom, chiar acum când scriu, ca și când aș urla, eu îi știu și îi simt pătimind undeva. Ne amintim și de ei. După luni, săptămâni, fii bătrân ce suntem cu părinții bătrâni, dacă lemne și-au luat, dacă oasele-i dor, dacă n-au murit încă triști în casele lor, între ei și copii e o prăsilă de câini și e umbra de plumb a prea zilnicei pâini. Cine are părinți pe pământ, nu-n gând, mai aude și în somn ochii lumii plângând, că din toate ce sunt, cel mai greu e să fii nu copil de părinți, ci părinte de fii. Ochii lumii plângând, lacrimi multe s-au plâns, pentru potop însă încă nu e de ajuns. Mai avem noi părinți, mai au dânsii copii, pe pământul de cruci, numai om să nu fii umilit de nevoie și cu capul plecat într-un biet orășel, într-o zare de sat, mai așteaptă și acum semne de la strămoși sau scrisori de la fii, cum că ar fi norocoși ca niște stafii, ies arare la porți despre noi povestind ca de moșilor morți. Cine are părinți încă nu e pierdut. Cine are părinți are încă trecut, ne-au făcut, ne-au crescut, ne-au adus până aici, unde avem noi înșine ai noștri copii. Enervanți pot părea că n-ai ce să-i mai rogi și în general sunt și nițel pisălogi. Ba nu văd, ba n-au văd, ba fac pașii prea mici, ba ai nevoie prea mult să le spui și explici, cocoșați, cocârjați într-un ritm infernal, te treabă de nu știi pe vreun șef de spital. Ca povară îi simți și ei știu că e așa și se uită la tine ca și cum te-ar ruga. Mai avem puțină vreme de dus pe conștiințe povara acestui apus. Pe urmă vom fi foarte liberi sub cer, se vor împuțina cei ce n-au și ne cer. Și într-o zi vom începe și noi a simți că povară suntem pentru ai noștri copii. Și într-un trist și departe, târziu, când disperați, vom afla vești ce azi nu se știu, vom pricepe de ce fii uită curând. Și nu văd niciun ochi de pe lume plângând, de ce încă nu e potop de cuprins, deși plouă mereu, deși pururi a nins, deși lumea în care părinți am ajuns, de-o veciei mereu zguduită de
déplaise.